Iolanta întotdeauna s-a simțit specială, ieșind în evidență printre colegii săi. Numele ei, care suna melodios și exotic, stârnea curiozitate și uneori chiar râsete din partea copiilor din sat, dar cu anii a învățat să fie mândră de numele ei, considerându-le o expresie a unicității sale. În fiecare dimineață, trezindu-se în mica ei casă de lemn, înconjurată de verdeața câmpurilor și cântul păsărilor, Iolanta simțea cum sufletul ei se umple de bucurie și liniște. Numele dat de mama ei îi amintea că nu era doar o parte din acel mic sat, ci ceva mai mult, o particulă a naturii, trăind în armonie cu lumea din jur. Valentina, o natură romantică și visătoare, a dorit întotdeauna să nască o fetiță. I se părea că fiicei sale ar putea să-i ofere în viață ceea ce ea însăși nu a avut. Visa cum își va răsfăța viitoarea fetiță cu dragoste și grijă, cum o va îmbrăca în cele mai frumoase rochițe, cusute cu mâinile ei, în costume minunate tricotate, cum îi va împleti părul în cozi bogate până la brâu. Când, la scurt timp după căsătoria cu Pavel, a aflat că urmează să aibă un copil, nicio noapte nu trecea fără ca Valentina să nu viseze la o fetiță. Chiar și numele l-a ales, neobișnuit, înainte de a merge la spitalul de nașteri. Dorea ca fetița ei mult așteptată să se numească Iolanta și nimic altceva. Desigur, în satul lor nu se putea găsi o altă fetiță cu acest nume. Toate familiile își numeau fetele cu nume simple, chiar tradiționale, precum Maria, Alena, Elena, Tatiana, Ecaterina, dar Valentina a ales pentru frumoasa ei fetiță numele exotic dintr-un serial străin, care se potrivea perfect cu ea, ca o a doua piele. Numele pentru băiat, în ciuda protestelor soțului, nici măcar nu l-a gândit. Femeia era ferm convinsă că poartă în pântece o fetiță. Totuși, de data aceasta, intuiția maternă nu a înșelat-o. De îndată ce nou-născutul a început să plângă în sala de naștere, moașa i-a spus tinerei mame: "Ai o fetiță." Bucuria Valentinei nu avea margini. Încă de la început, de cum i-au adus fetița pentru prima alăptare, nu se putea sătura de nasul ei mic și încrețit, de pumnuțele ei mici, de obrajii ei roz. Din acel moment, Valentina s-a dedicat complet maternității. Această dedicare a fost atât de profundă încât femeia abia a observat cum din viața ei a dispărut soțul. Pavel și-a strâns pur și simplu lucrurile și a plecat de la căminul familial, la doar 3 săptămâni după nașterea fiicei. Nu se poate spune că Valentina a suferit prea mult după el, căci acum avea o altă țintă în viață, să-și crească fiica. Părinții Valentinei nu mai erau de mult, încă de când ea termina școala. Mai întâi a murit tatăl, după un infarct masiv, iar după 6 luni și mama a plecat după el. Era singura fiică, născută târziu, și nu mai avea rude. Dar casa părintească a devenit a ei în totalitate. Acolo Valentina a trăit împreună cu Iolanta. Copilăria micuței Iolanta a fost destul de fericită, aproape fără nori. Desigur, au existat și neplăceri, dar nu au fost atât de multe. Este remarcabil că multe dintre problemele fetiței cu un nume atât de rar proveneau chiar din nume. Iolanta era numită de foarte puțini. Majoritatea colegilor și chiar adulții scurtau acest nume străin, neobișnuit pentru locuitorii satului, la simplul Lana sau chiar Ila. Acest lucru nu-i plăcea deloc Iolantei, iar ea se arunca asupra celor care o jigniseră cu toată fervoarea naturii sale. Puțin mai târziu, când fetița a crescut și a ajuns la vârsta școlară, colegii de clasă au început să o tachineze tocmai din cauza acestei trăsături de caracter. Știau că numele este ceea ce Iolanta va apăra, așa că nu pierdeau ocazia de a organiza un spectacol. În ciuda jignirilor din partea colegilor nu prea inteligenți, Iolanta creștea ca un copil destul de dezvoltat și harnic. Valentina regreta foarte mult că, la vremea ei, nu a reușit să termine școala cum trebuie pentru a se înscrie la un institut în oraș și a rămâne departe de sat, așa că acum controla cu atenție studiile Iolantei, văzând în asta o șansă pentru un viitor fericit pentru singura ei fiică. Când fata a terminat cele 11 clase, a venit vremea să decidă asupra institutului. Desigur, atât mama, cât și fiica știau că instituțiile din capitală nu le vor putea oferi nici calitatea pregătirii pentru admitere, nici costul vieții în centrul țării. Așa că s-a luat decizia de a se înscrie la o universitate din capitala regională, aproape de sat. Aceasta le-ar oferi tinerei studente posibilitatea de a veni mai des acasă în vacanțe, iar mamei i-ar fi mai ușor să-și sprijine fiica iubită. Spus și făcut. După ce a stat câteva săptămâni cu cărțile, Iolanta a plecat să cucerească orașul. Până atunci, ieșise din sat doar de câteva ori, așa că își imagina aproximativ cum ar fi acest centru regional. Și orașul s-a dovedit a fi uriaș, zgomotos, prăfuit, dar a impresionat-o pe Iolanta. Fata mergea pe străzi, ridicând privirea,
admirând clădirile înalte, turnul de televiziune, bucurându-se de reclamele care se schimbau pe panourile publicitare, de strălucitoarele semne neon ale centrelor comerciale. Emigrantul a văzut lumea. I-a venit în minte o melodie dintr-o copilărie de mult uitată. Într-adevăr, Iolanta a văzut o lume mare. Perseverența mamei nu a fost în zadar. Așa că examenele nu i s-au părut extrem de dificile. Da, nu a răspuns la toate întrebările suplimentare. Totuși, cunoștințele ei au fost suficiente, iar la sfârșitul lunii iulie, fata a găsit cu plăcere și mândrie numele ei în lista celor admiși. Acum rămânea să învețe și să obțină diploma de învățământ superior, pentru a împlini visul mamei de a nu se mai întoarce niciodată în sat. Iolanta a ales facultatea de filologie, deoarece cunoștințele din domeniul lingvisticii îi veneau cel mai ușor. Dacă matematica sau fizica necesitau de la fată adevărate fapte de vitenie, atunci limbile străine și filologia slavă s-au dovedit a fi pentru ea o adevărată salvare. Printre colegii ei aproape nu erau băieți, iar acest lucru o întrista puțin. Înainte de începerea anului universitar, Valentina îi dădea fiicei sale instrucțiuni foarte clare. Trebuie neapărat să se stabilească în oraș și să nu se mai întoarcă în sat. Viața aici va deveni din ce în ce mai complicată. Ar fi mai bine dacă ai deveni o locuitoare a orașului. Fiind o fiică ascultătoare, Iolanta încerca să îmbine studiul cu viața personală. Totuși, ce viață personală putea avea o fată care locuia într-un cămin studențesc, unde supraveghetorii cereau ca până la ora 9 seara toți locatarii să fie în camerele lor, iar administratorul amenința că anul următor îi va evacua pe toți cei care aduceau băieți. Așa că Iolanta privea cu invidie la prietenele ei care, în ciuda regulilor cu adevărat draconice ale căminului, reușeau să-și construiască activ viitorul pe toate fronturile. Iolanta avea un caracter destul de modest, care nu-i permitea să se arunce cu capul înainte în tot felul de aventuri. Până când aventurile amoroase rămâneau undeva în umbră, ea își construia activ o reputație la facultatea ei. Deoarece avea destul de mult timp liber, fata îl petrecea în bibliotecă, citind cărți și manuale sau direct la catedră. Acolo, eforturile și străduințele ei erau apreciate de aproape toți profesorii, căci tocmai această studentă putea să se descurce cu succes la seminar, la colocviu, la conferință sau chiar să răspundă corect la aproape orice întrebare, chiar și la cele mai capcană. Unul dintre angajații catedrei era un anume Simion Ilici, un tânăr asistent care figura ca profesor asociat, având foarte puține ore de predare cu studenții. Lui s-a încredințat să predea la primul an unul dintre cursurile opționale, în ciuda faptului că materia era doar opțională, cu o notă de trecere în loc de examen. A obține acea dorită notă de aprobate era incredibil de greu. Simion Ilici ținea cu strictețe evidența prezențelor și cerea să se predea o mulțime de referate. De asemenea, insista pe o explicație scrisă în cazul în care un student lipsea de la ora lui, chiar dacă absența era din motive întemeiate. Dacă la alte materii, studenții din primul an puteau să se descurce și să nu predea lucrările la timp, cu Simion Ilici acest truc nu funcționa niciodată. El trimitea cu ușurință astfel de studenți la decanat pentru a obține permisiunea de a participa la orele lui. Iolanta se pregătea cu multă atenție pentru a preda toate lucrările acestui profesor, pentru a nu cădea în capcană. Simion Ilici observa și el pe studenta harnică, deci fără îndoială că observa că nivelul pregătirii Iolantei nu era atât de mare precum, poate, al altor studenți. Era puțin erudită, nu avea abilitatea de a vorbi în fața unui public numeros, dar aceste lipsuri erau compensate din plin de hărnicie și responsabilitate. Îi plăcea și chiar îl flata o astfel de atitudine fanatică față de materia lui. Desigur, alte studente îi făceau ochi tânărului profesor și glumeau pe seama lui cu un subtext romantic, deși din punct de vedere exterior nu semăna deloc cu Apollo, dar era totuși inteligent, promițător și isteț. Toate aluziile la studente, Simion încerca să le ignore, fără a trece niciun caz la o atenție profesională permisă. Totuși, Iolanta se comporta destul de corect și nu arăta un interes deosebit față de persoana profesorului. Deoarece Simion avea puțină experiență didactică, își prefera autoritatea în singura grupă încredințată lui prin teste neașteptate. Majoritatea acestor teste nu erau dificile, dar îi țineau pe studenți în formă și permiteau să se determine cu exactitate cine și cât timp a acordat atenție materiei lui. În plus, Simion Ilici verifica și notele, ceea ce provoca o rezistență aprigă din partea majorității chiulangiilor, căci trebuiau să caute pe cineva de la care să copieze acea necesară lecție. Și aici, tocmai Iolanta, care frecventa cu regularitate toate orele, a devenit o adevărată salvare pentru colegii ei. În caietul ei era întotdeauna tot ce era necesar pentru a trece testele, așa că a devenit un adevărat zăcământ pentru colegii ei.
I-a fost asigurată o popularitate bine meritată, ceea ce obliga fata să trateze materia și mai serios, să pună profesorului întrebări suplimentare, să încerce să răspundă la ore în primele rânduri. Se apropia prima sesiune de iarnă. Deoarece politica universității în ceea ce privește exmatriculările pentru neîndeplinirea cerințelor era foarte strictă, prima perioadă de examene putea deveni ușor și ultima. Pentru a evita aceste triste consecințe, mulți studenți din primul an s-au așezat în sfârșit la caiete și manuale. Iolanta cu notițele ei era pur și simplu căutată. Se simțea cu adevărat dorită și fericită. Se pregătea cu entuziasm pentru toate examenele și teste, verifica existența materialelor necesare, zile întregi nu ieșea din sala de lectură a bibliotecii. Primul examen din viața ei de student Iolanta l-a trecut cu brio, la fel și pe al doilea. În față se contura o altă materie, aceeași, pe care o preda tânărul angajat al catedrei. Venind în cămin de la institut, Iolanta s-a îndreptat imediat spre raftul cu caiete și cărți pentru a găsi notițele și a începe să le studieze. Mai erau 3 zile până la examen. Nu prea multe pentru a-și permite să se odihnească. Totuși, nici pe raft, nici în geantă, nici pe birou nu a găsit notițele necesare. Iolanta a răscolit camera în disperare, a verificat chiar și pe raftul colegei. Poate că a luat din greșeală caietul ei? Nimic. Absolut nimic. Așteptând cu greu să se întoarcă fata cu care împărțea camera de la plimbarea de seară, Iolanta a atacat-o cu întrebări. Da, a venit Colca, i-am permis să-ți ia caietul. A lipsit de la ultimele 2 lecții, a promis că astăzi îl va copia și ți-l va returna. Colega era deosebit de calmă, desfăcându-și cele 2 cozi bogate pentru noapte. Nu înțelegea problema, căci Iolanta putea fi pur și simplu exclusă de la examen fără caiet. Și asta, la rândul său, ar fi însemnat că ar trebui să renunțe la studii universitare, la fel cum ar trebui să renunțe și la viața din oraș. Fără să simtă pământul sub picioare, Iolanta a alergat la etajul 3, unde erau băieții, dar Colca nu era acolo, la fel cum nu era nici caietul ei. Colegul de cameră a spus că Colca ar trebui să se întoarcă doar dimineața. Să spui că Iolanta era supărată înseamnă să nu spui nimic. Simțea că pământul se clatină sub ea. Oare din cauza unei întâmplări ridicole ar putea fi exclusă din universitate, să fie exmatriculată din primul an? Era practic imposibil. Și asta ar fi însemnat că ar trebui să se întoarcă la mama ei, care cu siguranță ar fi fost foarte dezamăgită de un astfel de rezultat al studiilor ei în oraș. Cu aceste gânduri sumbre, fata a dormit, pentru a se prezenta dimineața de vreme, înainte de răsărit, în fața ușii camerei lui Nicolai, dar el tot nu a venit. Se plimbă pe undeva, a spus indiferent vecinul său, nu e prima dată când se întâmplă asta cu Colca. O val de disperare autentică a copăleșit-o pe Iolanta. În primul rând, nu putea să se pregătească serios pentru examen pe baza notițelor ei. Fiecare dintre colegii ei folosea caietul său și nu putea să-l ofere altui student. În al doilea rând, fără caiet, nici măcar nu o vor lăsa să participe la examen, iar asta înseamnă că toate eforturile ei au fost în zadar. Când mai rămânea doar o zi până la examen, iar Nicolai tot nu venea și nu răspundea la apeluri, în ciuda insistenței ei, Iolanta a decis să vorbească despre problema ei cu profesorul. În adâncul sufletului, spera că Simion Ilici o va înțelege și nu va fi prea exigent cu absența caietului, iar ea va putea răspunde la întrebări, atâta timp cât el va crede că nu a pierdut caietul din neglijență, ci a fost victima neglijenței colegilor săi. Coridoarele universității, atât de zgomotoase în timpul zilei, în timpul cursurilor, se făceau complet tăcute seara, devenind oarecum ecou. Iolanta a venit la catedră în a doua parte a zilei, pentru a nu se amesteca cu cererea ei printre mulțimea studenților din alte cursuri. Simion Ilici a întâmpinat-o la ușă, pregătindu-se deja să plece acasă. Iolanta? S-a întâmplat ceva? S-a mirat profesorul, aruncând o privire rapidă asupra feței ei concentrate și supărate. Până acum, el își numea studenții doar după nume, iar Iolanta nu se aștepta ca Simion Ilici să-și amintească numele ei. Nu voi putea să-ți arăt caietul mâine la examen, a spus fata cu o voce tremurândă. Văzând că Simion Ilici continuă să observe cu un interes reținut, Iolanta a fost nevoită să povestească întreaga istorie de la început, cum caietul ei a ajuns fără permisiune la Colca, cel mai obraznic și neastâmpărat băiat din grupă, și cum acum nu putea să-l găsească nici pe el, nici notițele ei. Te rog, permite-mi să susțin examenul, pentru că nu vreau să fiu exclusă din universitate, a încheiat fata povestea. Și, complet neașteptat pentru ea, Simion a râs. Iolanta a făcut un pas înapoi în coridor,
de la lumina ușii. Râsul profesorului, de obicei sever și retras, părea atât de ciudat. Iolanta, ești probabil singura din curs a cărei cunoștințe sunt absolut sigure, a spus el, zâmbind. În plus, nu mi-ar fi trecut prin cap că voi, studenții, mă percepeți ca pe un monstru. Nu, dar ce monstru ești? A încercat să se apere Iolanta. Dar Simion Ilici a făcut un gest invitându-o. Intră în birou, văd că îți este frig. Mă pregăteam să plec, dar mai putem să bem o cană de ceai. Această întâlnire cu ceai a rămas în memoria fetei pentru toată viața. În biroul de la catedră era cald. La fereastră convectorul murmura liniștit, un mic ceainic electric clocotea confortabil. Pe una dintre mese, Simion Ilici aranja cești, zahăr, farfurioară, o cutie cu plicuri de ceai. Mi se pare că ești o persoană destul de rațională, spunea bărbatul, scoțând din sertarul biroului 2 lingurițe și dându-i una Iolantei. Să presupunem că îți voi accepta examenul și fără caiet. Știu cu siguranță că îl ai. Totuși, te rog să nu spui nimănui din grup despre această indulgență, pentru ca și alții să nu ceară același lucru. Desigur, a dat din cap Iolanta cu bucurie. Era pur și simplu fericită că perspectiva de a fi exclusă din primul an devenise mai puțin sumbră. În plus, îi era fizic cald și bine, iar ceaiul, deși era din plic, s-a dovedit a fi foarte gustos. Acesta a fost adus mamei din străinătate, a comentat Simion, observând privirea ei asupra cutiei. La noi nu găsești așa ceva în vânzare, iar mamei îi place cel mai mult acest sortiment. Da, într-adevăr, este foarte gustos, a lăudat fata preferințele gustative ale mamei profesorului. Hai să trecem la tu, a propus Simion Ilici, numeste-mă pur și simplu pe nume, căci nu sunt atât de bătrân pe cât probabil îți pare. Dar ce spui, adică tu, a intervenit cu căldură Iolanta în apărarea aspectului profesorului, tu, adică, arăți foarte tânăr, nu ți-aș da mai mult de 30-32 de ani. Mulțumesc, a râs Simion, dar am doar 27. Oh, îmi pare rău, a spus Iolanta, rușinându-se chiar de neatenția ei. Nimic. După aspectul bărbatului, într-adevăr, poate fi greu de determinat vârsta. Și tu câți ani ai? Lasă-mă să ghicesc. Dacă tocmai ai intrat la facultate, ai 18? Vara vei împlini 19. O vârstă minunată. Timpul când toată viața este înainte. Se părea că Simion era sincer impresionat nu doar de vârsta Iolantei, ci și de ea însăși. Fata observa cum el o privea pe părul ei, pe mâini, pe gâtul ei subțire și elegant, ascultându-i vocea. Era plăcut să simtă atenția unui bărbat. Pentru prima dată, de când s-au cunoscut mai bine, unele trăsături de caracter ale acestui om o atrăgeau cu adevărat. Farmecul minunat al serii nu putea dura mult. Odată, privind rapid la ceasul său de mână demodat de pe încheietura stângă, Simion a exclamat: "M-am întârziat atât de mult. Trebuie să sun urgent mama. Cu siguranță se îngrijorează." Acest lucru a surprins-o pe Iolanta. La 27 de ani, din punctul ei de vedere, o persoană era pe deplin capabilă să decidă singură când să vină acasă. Dar din motive evidente, nu a contestat, doar a coborât delicat privirea când Simion vorbea la telefon. "Te conduc," a spus el, închizând telefonul. Împreună au ieșit din clădirea universității. Seara, iarna, venea de vreme, iar în cerul întunecat deja străluceau stele luminoase. "Uite ce frumos!" Simion a expirat în sus, iar un nor alb de abur s-a desprins de buzele lui, urcând tot mai sus. "Da," a dat din cap fata. Împreună, fără a înceta să comunice, au ajuns la colțul căminului în care locuia Iolanta. Fata s-a oprit, iar Simion a urmat exemplul ei. Tinerii stăteau unul în fața celuilalt, dorind să păstreze, să conserve în memorie farmecul acelei seri. Simion a fost primul care a încălcat tăcerea. "Până mâine," a răspuns Iolanta. Vecina de cameră a observat cu uimire că Iolanta a încetat complet să se îngrijoreze în legătură cu examenul serios planificat pentru ziua următoare. S-a dezbrăcat liniștită, s-a culcat să se odihnească, în timp ce toți studenții din grupul lor învățau termeni urâți, memorând exemple pentru fiecare excepție de la reguli. "Nebună," a șoptit ea, observând cum Iolanta adormea cu un zâmbet fericit, iar ea însăși s-a adâncit în lectură. Următoarea dimineață a întâmpinat studenții din primul an ai grupului cu agitație și grabă. În fața ușii sălii de clasă,
în care susținea examenul Simion Ilici, tinerii se agitau, cineva încerca să arunce o ultimă privire în notițe, cineva discuta cu voce tare întrebările din bilete, iar cineva aștepta pur și simplu să-i vină rândul. Iolanta se număra printre cei din urmă. A decis să nu meargă în primele 5, ci să aștepte sfârșitul examenului. Fetei îi era foarte dor să fie singură cu profesorul. Poate că el ar continua conversația anterioară cu ea și atunci nu s-ar stinge acea scânteie care a izbucnit în seara trecută. Când toți ceilalți studenți au primit deja notele dorite în caiet, iar unii, într-adevăr, au primit doar urarea de a veni data viitoare, Iolanta a împins ușa masivă și a pășit în sală. La prima masă răspundea, ascunzându-se vinovat de privirea ei, tocmai Colca. În spatele lui scria un alt băiat, iar a treia masă era liberă. Iolanta s-a așezat la ea și a început să aștepte rândul ei. Când, după câteva minute, au rămas singuri cu Simion, o val de fericire caldă a copăleșit-o pe fată. Te așteptam, a zâmbit profesorul cu un zâmbet larg de băiat. De ce ai întârziat atât? Nu cumva te temeai de mine? Nu, a dat din cap Iolanta. Voiam doar să fiu singură cu tine, a spus ea și a coborât privirea. Ea a auzit cum profesorul s-a ridicat, s-a apropiat de ea și s-a așezat pe locul de lângă masa ei, iar brusc a simțit cum el i-a atins buzele cu creștetul capului ei, simplu și bâlând. Fata s-a strâns timid de umărul lui Simion, iar el a îmbrățișat-o strâns și a tras-o la el. Hai să nu ne despărțim, a propus bărbatul fără ocoluri. Hai, a răspuns ea cu un zâmbet radiant. Începând din acea zi de iarnă, Iolanta și Simion s-au întâlnit constant. Mergeau împreună la patinoar, la cinema, se plimbau pe aleile acoperite de zăpadă și admirau lacul înghețat din parc. Se odihneau în cafenele atmosferice și pur și simplu se distrau. Iolanta avea impresia că visul ei s-a împlinit. Simion era bâlând și galant. Era incredibil de simplu și plăcut să comunici cu el. Bărbatul îi povestea cu plăcere despre sine. Trăia împreună cu mama lui, a terminat universitatea și a decis să se dedice științei, înscriindu-se la un program de doctorat. Acum trebuia să acumuleze experiență didactică, să scrie și să susțină teza, iar apoi ar putea să se gândească și la câștiguri mai mari. Iolantei nu prea avea ce să-i povestească despre sine, căci crescuse la țară, iar locurile ei natale nu se deosebeau prin atracții turistice. Cu toate acestea, lui Simion îi plăcea determinarea ei, căci Iolanta reușise să se pregătească singură pentru admiterea la universitate. Înainte de sesiunea de vară, Simion a început să o ajute cu unele materii la care avea probleme. Acest lucru a ajutat-o pe Iolanta să promoveze sesiunea aproape cu note excelente. Dar și asta a stârnit o invidie considerabilă printre colegii ei. În general, ar trebui să spunem că relația lor a devenit evidentă tuturor încă de la începutul celui de-al doilea semestru. Privirile pasionale pe care și le schimbau Iolanta și Simion Ilie erau interpretate corect de toți cei din jur, iar tinerii nu își ascundeau sentimentele, neascunzându-se de toți, deși se comportau cu reținere în public. Cu toate acestea, fata observa cum colegii ei își schimbau priviri și gesturi în prezența ei. De câteva ori a auzit zvonuri că băieții credeau că prin legătura ei cu Simion, ea spera să-și rezolve problemele cu studiile, iar lui, la rândul lui, îi plăcea atenția unei studente tinere, dar ea nu dădea importanța acestor bârfe, știind bine ce înseamnă un colectiv feminin. O altă problemă semnificativă în relația lor era, deși încă invizibilă, mama iubitului ei. Iolanta se convinsese deja că toate planurile lui Simion erau coordonate cu ea. Primele câteva luni, fata a găsit asta chiar plăcut, căci în zilele noastre era rar să întâlnești o persoană care să-și iubească și să-și respecte atât de mult părinții. Simion îi raporta mereu mamei la telefon unde se află, în ce companie, când se va întoarce acasă și cât de mulți bani a cheltuit în acea zi. Ea, la rândul ei, îl controla prin apelurile ei. Ca un fiu exemplu, el nu uita niciodată să îndeplinească sarcinile mamei sau să-i cumpere o mică atenție ca surpriză. Dar treptat, această situație a început să o irite, căci a fi singură cu Simion și a nu aștepta următorul apel telefonic părea pur și simplu din domeniul fantasticului. Chiar și atunci când tinerii au mers împreună la o bază turistică timp de o săptămână, în plină vară, mama lui Simion îl suna la fiecare câteva ore și cerea un raport complet despre ceea ce a făcut fiul ei în perioada respectivă. Nu încredințează nimic, încerca să transforme totul în glumă Iolanta, observând aceste apeluri nesfârșite. Ce spui? Ea doar se îngrijorează pentru mine, răspundea Simion, zâmbind timid. Nu e de mirare că Iolanta nu se grăbea să o cunoască pe mama lui Simion, iar el nu insista nici el asupra acestei întâlniri.
Când fata l-a invitat pe iubitul ei să vină în satul ei pentru a se cunoaște cu mama ei, Simion a refuzat călătoria, spunând că nu voia să îngrijoreze pe nimeni cu absența sa prelungită. Iolanta a înțeles imediat pe cine avea în vedere Simion, dar nu putea schimba situația. După câteva săptămâni de la acea călătorie romantică la baza turistică, cu Iolanta începea să se întâmple ceva ciudat. Slăbiciune, greață constantă, pierderea apetitului. Toate acestea o îngrijorau pe fată, iar ea, fără să stea pe gânduri, a făcut un test de sarcină. După cele 10 minute necesare, ținând în mână un mic obiect de plastic cu 2 dungi strălucitoare, nu știa ce să facă. Să plângă? Sau să râdă? Sau să fie tristă? Aceste 2 dungi, în opinia ei, puneau un semn de întrebare clar asupra planurilor sale de a obține o educație superioară completă. Cu toate acestea, era un copil de la bărbatul iubit. Era fericire. Nu despre asta visa fiecare tânără? Simion, spre bucuria ei, a reacționat pozitiv la vestea că va deveni tată. Iolanta a observat doar că s-a simțit puțin stânjenit și a murmurat încet, ca și cum ar trebui neapărat să-i facă mamei o surpriză plăcută. Apoi a venit propunerea pe care, probabil, fiecare fată o așteaptă de când își iubește bărbatul. Simion a spus pur și simplu: cred că copilul ar trebui să se nască în căsătorie. Trebuie să depunem o cerere la oficiul de stare civilă. Iolantei, desigur, i-ar fi plăcut o propunere mai grandioasă și chiar picturală pentru mâna și inima ei. Fata visa la cum iubitul se va așeza în genunchi în fața ei, îi va oferi o cutie roșie din catifea cu un inel, o va încânta cu o vizită la un restaurant scump sau cu un buchet de flori luxos. Cu toate acestea, fata era fericită că viitorul ei copil va avea cu siguranță un tată. A dat din cap, privindu-le pe Simion cu ochii mari, umezi și puțin triști. În următoarea luni, în viața cuplului urmau să aibă loc 2 evenimente importante. În primul rând, Simion a promis să o prezinte pe Iolanta mamei sale, Marina Petrovna, iar în al doilea rând, trebuiau să depună cererea pentru înregistrarea solemnă a căsătoriei. În acea zi, îndrăgostiții aproape că nu s-au văzut. Simion a petrecut aproape toată ziua la o ședință externă a catedrei. Ploua torențial, iar Iolanta se uita cu tristețe la picăturile de ploaie de pe fereastra camerei din cămin. Nu-i se părea deloc atât de sumbru începutul viitoarei sale vieți de familie. Dar ce putea face? Fiecare fată se consideră demnă de cea mai strălucitoare, cea mai memorabilă sărbătoare a iubirii, nunta. Iar numeroasele nunți de la țară la care a fost martor în cei 18 ani, ai să erau înruchiparea veseliei și fericirii. Desigur, Iolanta înțelegea că Simion nu ar găsi bani pentru o sărbătoare grandioasă, dar măcar se putea spera la o rochie modestă, nu din cel mai la modă salon, o cafenea ieftină și un fotograf care să imortalizeze momentul nașterii familiei lor. Hotărând că a venit momentul să-i facă o surpriză mamei, Iolanta a sunat la numărul dorit. Valentina, desigur, și-a miustrat ușor fiica când a aflat motivul acestei grabe mari de a se căsători. Tu, draga mea, nu mai fi naivă. Dacă așa s-a întâmplat, atunci fă nunta. Te voi ajuta cu ce pot. Dar încearcă să nu neglijești studiile. Când trebuie să naști? La sfârșitul lunii martie, începutul lunii aprilie. Nu mai era mult până la sesiune, iar vara se vor rezolva multe lucruri. Tu, cel mai important, învață și amintește-ți, draga mea, că acesta este singurul tău șansă. Nu te certa cu Simion, nu te supăra. Acum ești aproape soție, iar soția trebuie să fie ascultătoare și să-și asculte soțul. Când Simion a sunat-o pe Iolanta și i-a amintit de întâlnirea de lângă oficiul de stare civilă, fata era aproape gata să iasă. Îmbrăcată într-o rochie drăguță albastră cu flori albe pe margine, Iolanta a ieșit din casă, iar în doar un sfert de oră a ajuns la treptele palatului căsătoriei. Cu toate acestea, acolo o aștepta prima surpriză. Când viitorilor miri li s-au dat formularele de completat, Simion a pus cu încredere o bifă în câmpul înregistrare fără ceremonie. Dar de ce? A reușit să întrebe Iolanta, abia stăpânindu-și lacrimile. M-am consultat cu mama, a spus viitorul soț într-un ton conciliant, ca și cum ar fi fost ceva evident. Ea a spus că nu avem bani în plus pentru a-i cheltui pe lucruri neimportante. Dar nu sunt lucruri neimportante. Este nunta noastră. Primele lacrimi neinvitate au început să-i umple ochii Iolantei și să-i curgă pe obrași, lăsând pe ei dungi lungi și umede. Ce ai, draga mea? S-a panicat Simion. Desigur, nunta noastră este importantă. Dar copilului îi vor trebui multe lucruri. Trebuie să avem o sumă de bani de rezervă.
Iolanta a fost nevoită să dea din cap în semn de acord. Dar cât de mult îi părea rău fetei pentru oportunitățile pierdute de a se arăta într-o rochie albă lângă alesul ei. Cu greu, după ce au depus cererea, Iolanta și Simion au ieșit din oficiul de stare civilă și s-au îndreptat spre stația de autobuz. Cu toate că ploaia continua să cadă fără oprire, Simion a decis să nu cheltuie bani pe taxi. Mama a spus că se pot descurca. De fapt, nu e departe de stație. Iolantei nu-i mai rămânea nimic altceva de făcut decât să încuviințeze. Își amintea de sfatul mamei că ar trebui să fie bună și bâlândă cu viitorul soț, așa că fata nu putea să se certe. Din prag, a fost clar că Marina Petrovna nu avea sentimente calde pentru viitoarea noră. Abia aruncând o privire fugare asupra fetei, ea a spus: "Oh, a venit limita." "Ce spui, mama? Iolanta este foarte bună." A încercat Simion să o apere. Deoarece el stătea în hol, acoperind-o pe mireasă, era evident că se simțea puțin stânjenit din cauza afirmațiilor agresive ale mamei. "Fetele bune, fiule, nu s-a râmpat cu profesorii și nu rămân însărcinate de ei înainte de căsătorie," a spus Marina Petrovna, tăind-o scurt și s-a dus în bucătărie. "Descheiete, intră," a spus Simion Iolantei, care era șocată de o primire atât de rece. Ea mai întâi va țipa, iar apoi totul va fi bine. Nu te îngrijora. Iolantei îi venea să-l întrebe pe logodnic ce anume înseamnă bine. Dar s-a abținut. Se simțea presiunea mamei că trebuie să se împace cu soacra cu orice preț. În bucătărie, vizita a continuat. Iolanta, desigur, nu se aștepta ca la venirea ei să fie organizată o sărbătoare grandioasă, dar nici nu plănuia să joace rolul cenușăresei în acea zi. Marina Petrovna, dimpotrivă, parcă a decis special să-i organizeze tinerei o cursă cu obstacole și un test de competență în același timp. Mai întâi, Iolantei i s-a spus să spele o grămadă de cartofi din chiuvetă, să-i curățe, să facă piure din ei, iar apoi a fost pusă să prăjească cotlete de pui. "Unde te-au învățat să ții spatula așa?" întreba viitoarea soacră. "De ce pui atât de multă sare? Nu prăji atât de tare." Lui Simion îi dăunează ficatul. "El trebuie să mănânce carne fiartă, nu prăjită până devine tare. Iată, a căzut pe capul nostru o neîndemânatică." În timp ce Iolanta se chinuia la chiuvetă și apoi la aragaz, Simion a fost trimis de mama iubitoare în cameră sub pretextul că trebuie să se odihnească după o zi de muncă grea. Fiul ascultător nu a vrut să se contrazică cu mama iubitoare și a dispărut pe una dintre uși, lăsând mireasa singură cu Marina Petrovna. "Bate, bate, bate," intervenea mama lui Simion în procesul de preparare a piureului. "Nu fi zgârcită cu untul, trebuie să încălzești laptele. Uite, țărancă. Pune-le în cuptorul cu microunde, nu mai turna în căni. Cine te-a învățat să gătești așa? Nu ești în stare să prepari nici cele mai simple feluri de mâncare. Cu ce-l vei hrăni pe fiul meu?" La început, Iolanta a crezut că ar putea câștiga bunăvoința Marinei Petrovna gătind o cină delicioasă. Dar după 40 de minute a devenit clar că acest lucru era imposibil, nu vor exista relații normale și, de fapt, nici cină. Indiferent de ceea ce și cum a făcut Iolanta, viitoarea soacră se învârtea în jurul ei cu plângeri. "Iată, a prins un hămesit pe băiatul meu, a sărit în pat și l-a împins cu burta la perete. Știu eu ce fel de neam ești. Știu. Și, în plus, nu ai niciun ban, dar ai învățat să-i vânezi pe băieții educați." Iolantei îi venea să răspundă că Simion nu este încă profesor și nici măcar conferențiar, dar ea se străduia să tacă și să nu o provoace pe femeie. Între timp, Marina Petrovna continua. "Teza este aproape terminată, băiatul meu. Dar cum se va susține când îi deschid gura astfel de rechinii? I-au pus bețe în roate special ca să se lege de o țărancă ca tine. Și ce fete ar putea avea din familii bune de oraș, înstărite, educate, frumoase, nu ca tine? Și ar naște copii deștepți, dar pe cine ne aduci, nu se știe. Până unde a ajuns fantezia Mariei Petrovna, nimeni nu știe." Dar atunci Iolanta a decis să se apere. "Îl iubesc pe fiul dumneavoastră și sunt încrezătoare că voi reuși să termin studiile și vom realiza multe împreună în viață, iar dumneavoastră nu ne-ați permis nici măcar să facem o nuntă, nici măcar una modestă." Viitoarea soacră și-a strâns ochii și a spus cu un ton de învățătură: "Simion va reuși în viață, dar numai dacă tu îți iei bilet în direcția satului tău. Te-ai pus pe burtă, dar nu te aștepta că el va renunța la știință pentru tine. Cum te vei descurca cu un copil pe salariul lui, nu e treaba mea, dar să știi că nu-i voi da niciun ban fiului meu. Vrei,
Atunci du-te în satul tău și fă-ți nuntă cu țăranii de acolo. Aici va fi așa cum am spus eu. Și îți recomand să ții minte bine că toate problemele în casa mea le voi rezolva eu. Când vei câștiga pentru locuința ta, atunci acolo vei avea control. Ce să mai spunem? Întâlnirea a fost foarte neplăcută. Marina Petrovna nici măcar nu a lăudat mâncarea Iolantei și a făcut o față strâmbă când Simion, gustând din piure și cotlete, a mângâiat-o pe mireasă pe umăr și a sărutat-o pe frunte. Ar trebui să-ți fie rușine să te comporți atât de frivol în fața mamei. A strigat ea, dintr-un motiv oarecare, nu la fiul ei, ci la Iolanta. Fata și-a aplecat privirea speriată. Mai târziu, deja în cămin, Iolanta s-a gândit la cum va fi viața ei de acum înainte. Simion insista că trebuie să locuiască în apartamentul mamei sale, deoarece nu ar putea închiria o locuință separată. Cât de trist era pentru Iolanta să recunoască asta. Dar logodnicul avea dreptate. Bursa ei mică, împreună cu salariul lui care nu era de profesor, le-ar putea asigura doar cele mai necesare lucruri. Dimineața, Iolanta și-a împărtășit temerile cu mama ei, iar Valentina i-a răspuns: "Nu știu ce plănuiește soacra ta, dar eu voi veni și voi rezolva totul. Îmi pare rău că nu va fi nuntă. Nu este omenește, fiica mea, ca Simion să refuze să stea măcar puțin cu tine." "Da, mama," plângea Iolanta, "și vrea să locuiască cu ea." "Ei bine, dacă nu te-ai păstrat, acum suportă," a spus Valentina, care era milă de singura ei fiică, dar nu putea face nimic, gândindu-se că se va îndura. Valentina nu dorea nici rușinea din sat din cauza întoarcerii fiicei însărcinate acasă fără soț, nici pierderea șansei de a deveni specialist diplomată. Curând, după ceremonia modestă de căsătorie, la care nu a fost niciun invitat, Iolanta s-a mutat cu lucrurile în apartamentul lui Simion și al Mariei Petrovna. Pentru ei fusese pregătită o cameră mai mică. Totuși, pregătită nu era cuvântul potrivit. Pregătirea ei a fost realizată de Iolanta însă și, în ciuda sarcinii, trebuia să împingă canapeaua, să curețe bine praful de după ea. Dar cine va șterge sub dulap? Comanda soacra. Te-a învățat mama nimic, în afară de a sări în patul bărbaților? Părea că tot sensul vieții Mariei Petrovna în acel moment se concentra pe a-i face rău nurorii. Au înțepat cât mai tare pe ea și pe mama ei. Simion, în timp ce tânăra soție își desfășura isprăvile, a fost trimis pe logia echipată să-și finalizeze teza. Se părea că toate grijile lui acasă se rezumau, așa cum s-a dovedit, la un raport lunar în fața mamei cu privire la salariul său. Toate celelalte erau gestionate cu succes de mama. Acum, judecând după toate, femeia a decis că a obținut o servitoare personală și a folosit activ Nora în toate treburile gospodărești grele. O singură curățenie în ziua căsătoriei, desigur, nu a fost suficientă, iar Iolanta a spălat, frecat, curățat, spălat, mângâiat, scuturat fără oprire. Fetei aproape că nu îi se permitea să folosească realizările progresului tehnic disponibile în casă. Astfel, soacra considera dintr-un motiv oarecare că podelele spălate cu mopul cu aburi sunt mai puțin curate decât cele spălate în 3 ape. Aspiratorul, în opinia Mariei Petrovna, era pur și simplu o concentrare a răului universal, așa că tânăra noră se lupta cu praful în stilul vechi, folosindu-și mâinile, mătura și cârpa umedă. Acest lucru o deranja extrem de mult pe Iolanta și uneori chiar provoca dureri de tragere în abdomen. După curățenie, fata începea a doua tură, pregătind masa pentru întreaga familie de 3 persoane. Se străduia din răsputeri, iar soacra doar se strâmba, gustând dintr-un nou fel de mâncare. Nu este sărată, ce gospodină neîndemânatică! Carnea este prea tare. Cum poți mesteca asemenea tălt? Doar pierzi produsul. Trebuia să-l aduci la gătit sub capac cu o cantitate mică de lichid, pentru a nu se evapora umezeala și a nu se arde carnea. Dar tu cum ai făcut? Ai turnat totul în tigaie și ne-ai servit ca pe porcii din satul tău. Bursa Iolantei a trecut, de asemenea, sub controlul Mariei Petrovna. Cerințele ei erau justificate astfel. Am fost contabil șef la întreprindere toată viața. Știu să număr banii, iar tu ești o sărăcie. Niciodată nu ai avut nimic, iar fiul meu va deveni la fel ca tine. Atâta timp cât locuiți la mine, veți pune banii într-o cutie comună. Dacă nu te mulțumește, du-te la mama ta în sat să te joci cu vacile. Iolanta stătea în mijlocul bucătăriei, ținând în mână mopul, și se uita la soacra care tocmai spusese aceste cuvinte. Inima ei bătea nebunește, iar gândurile îi erau încurcate în cap. Era deja în a 5-a lună de sarcină, iar starea ei de sănătate lăsa mult de dorit.
Greața de dimineață, slăbiciunea, amețelile constante transformau fiecare zi într-o adevărată încercare. Dar în loc să o sprijine, soacra doar intensifica presiunea. Nu pot, a murmurat Iolanta, lăsându-și capul în jos. Îmi este greu. Ah, greu. A râs soacra, apropiindu-se de ea. Crezi că mie îmi este ușor? Am muncit toată viața ca o cală pentru a-mi crește fiul, iar tu stai aici și te plângi de situația ta. Sunt însărcinată, spui. Așa că, sarcina nu este o boală, ci o binecuvântare. Acum ești obligată să ai grijă de casă și să gătești pentru întreaga familie. Iolanta a tresărit. Lacrimile i-au umplut ochii, dar s-a străduit să le stăpânească. Soacra în ultima vreme era cumva mai strictă și mai exigentă, dar în acel moment cuvintele ei sunau în mod special dur. O furie și o disperare au cuprins-o pe Iolanta în același timp. A respirat adânc, încercând să se calmeze. Voi încerca, a spus ea printre dinți, strângând mânerele mopului. Soacra a dat din cap și a ieșit din bucătărie, lăsând-o pe Iolanta singură. Fata s-a sprijinit cu spatele de frigider, și-a închis ochii și a încercat să-și adune gândurile. Simion lucra în acea zi până târziu în biblioteca științifică și, ca din întâmplare, întârziase din nou. Iolantei nu-i mai rămânea decât să sper că va veni la timp pentru a o susține cumva. Dar timpul trecea, iar Simion nu apărea. Iolanta se mișca încet prin bucătărie, încercând să nu leșine, a pregătit cina, deși fiecare pas îi era extrem de greu. Gătitul a durat mult mai mult decât de obicei, iar când a terminat, deja se făcuse întuneric. Simion s-a întors târziu, când cina se răcise deja. Arăta obosit și iritat, iar Iolanta a încercat să-i povestească despre ultimele scene pe care i le-a făcut soacra, dar el a dat din mână. Mama știe mai bine, a spus el, turnându-și ceai. Ea știe ce face. Încearcă doar să faci ceea ce spune ea. Iolanta și-a lăsat capul în jos, simțind cum în interior se acumulează supărarea și furia. Soțul pe care îl iubea din toată inima, din nou s-a aflat de partea mamei sale. Nu găsea în el sprijinul pe care se aștepta să-l aibă. Următoarele zile au trecut în agitație nesfârșită. Iolanta, ca după un program, se trezea de vreme dimineața, pregătea micul dejun, curăța casa, spăla, călca hainele. În fiecare seară pregătea cina pentru întreaga familie, încercând să-i facă pe plac soacrei. Dar oricât de mult se străduia, soacra găsea mereu un motiv de critică. Într-o seară, când Iolanta punea masa, soacra s-a apropiat de ea și s-a încruntat sever. De ce este supa rece?" a întrebat ea cu dispreț. Nu poți să o încălzești cum trebuie?" Iolanta și-a strâns buzele, încercând să-și stăpânească lacrimile. Știa că orice răspuns nu ar face decât să agraveze situația. Dar în interiorul ei fierbeau emoții pe care nu mai putea să le rețină. Îmi pare rău," a murmurat ea, întorcându-și privirea. Soacra a oftat, s-a așezat la masă. Fiul ei a urmat exemplul ei. Simion stătea față în față cu Iolanta și mânca, fără să-și ridice privirea, de parcă nu observa ce se întâmplă în jurul lui. Iolanta s-a așezat pe marginea scaunului, simțind cum corpul ei o doare literalmente de oboseală. Abia a atins mâncarea, pentru că atacurile de greață erau prea puternice. Soacra a observat asta și i-a aruncat o privire dezaprobatoare. Mănâncă, a ordonat ea, trebuie să te hrănești, ca să se nască copilul sănătos. Iolanta a luat ascultătoare o lingură și a înghițit o gură de supă. Lichidul fierbinte i-a ars gâtul și a început să tușească puțin, dar a continuat să mănânce, știind că orice manifestare de slăbiciune va fi percepută ca o provocare. Seara, când toată lumea s-a culcat, Iolanta a stat mult în pat, privind în tavan și gândindu-se la cum s-au schimbat lucrurile de la nunta lor. La început, totul a fost bine. Simion s-a străduit să fie un soț atent și grijuliu, iar soacra părea nu prea bună doar la început. Dar, cu fiecare zi, tensiunea a crescut, iar acum Iolanta se simțea străină în această casă, neprimitoare și străină. Își amintea cum, cu mult înainte de sarcină, ea și Simion se plimbau în parc, el o îmbrățișa și îi spunea că o iubește mai mult decât orice pe lume. Atunci credea fiecare cuvânt al lui, dar acum acele amintiri se păreau îndepărtate, nerealiste și chiar fantastice. Simion era complet de partea mamei sale și povestea cu entuziasm Iolantei despre cât de frumoasă ar fi o cărucior și un pătuț minunat pentru copil, dacă ar fi încredințat economiile viitoarei bunici. Fata trebuia să fie de acord cu soțul, deși în fiecare zi simțea că inima ei devine tot mai grea. Pentru a obține măcar puțină bucurie în această viață,
Iolanta a cerut lui Simion permisiunea de a-și invita mama în vizită. Simion a acceptat ușor și a fugit repede de acasă la muncă. Când Iolanta, înroșindu-se ca și cum ar fi urmat să facă ceva rușinos, i-a spus soacrei despre aceste planuri, a auzit în schimb multe răutăți despre ea și despre mama ei. Marina Petrovna era convinsă sincer că mama și Iolanta vor organiza cu siguranță o operațiune specială pentru a-i lua bunurile și a le transforma în ale lor. Totuși, ideea în sine, bucurându-se de propria ei generozitate, nu a fost anulată, adăugând la final un comentariu jignitor: să vadă și ele cum trăiesc oamenii normali. Valentina a sosit în ziua următoare. Era sâmbătă și, pentru a ajunge în oraș într-o zi de weekend, a trebuit să se trezească la 5 dimineața. Încărcând sacoșele cu diverse bunătăți din sat, femeia s-a urcat în autobuzul regional și, după 5 ore, a ajuns la autogara din orașul unde fiica ei mergea să studieze. Totuși, pe parcurs a fost întâmpinată doar de Iolanta. "Unde este ginerele meu?" a întrebat Valentina, privind la sacoșele grele de la picioarele ei. "Nu poți să cari așa ceva. Ești însărcinată, iar eu am dureri de spate și de brațe de la muncă în grădină. Vezi, m-am străduit, ți-am adus cele mai delicioase, proaspete și sănătoase. Acum văd că nimănui, în afară de tine, nu-i pasă de asta." A plecat la țară cu mama, a raportat Iolanta cu veselie, apoi a adăugat confuz: "S-a întâmplat ceva incredibil de urgent, ce nu putea aștepta." "Înțeleg," a murmurat Valentina, iar apoi, pentru a o consola pe fiica ei, a spus: "Dar noi vom pregăti o cină regală pentru întoarcerea lui." Desigur, Iolanta a zâmbit cu bucurie și a realizat că aproape că a uitat cum să zâmbească așa. Viața comună cu Simion și cu mama lui, se părea, începea să-i stoarcă toate sucurile. Când Marina Petrovna a pășit pragul împreună cu fiul ei, a fost întâmpinată de aroma plăcintelor de casă cu varză, coaste cu cartofi, o supă bogată și chiar delicatese conservate din grădină. După ce a salutat-o pe soacră, Marina Petrovna a invocat oboseala și a plecat în camera ei, închizând ușa în urma ei. Simion a observat de asemenea că nu este foame și a lăsat mama și fiica să stea singure în bucătărie. Valentina nu a spus nimic, dar a simțit cât de multă durere îi provoca Iolantei o astfel de viață. Femeia a plecat deja a doua zi dimineața, înțelegând că oricum nu era binevenită acolo. Nimeni nu s-a oferit să o conducă măcar până la gară. Atitudinea față de ea, ca față de o rudă sărăcăcioasă, era mai mult decât clară. Timpul a trecut, iar Iolanta nu a suportat sarcina atât de ușor cum și-ar fi dorit. A trebuit adesea să petreacă 1 sau 2 săptămâni în spital pentru a se menține. Simion a fost ocupat cu propria lui viață în tot acest timp, așa că Iolanta a trebuit să-și rezolve singură problemele, să se descurce fără mâncare de acasă, să mănânce mâncare de spital, să alerge singură la farmacie, să care sacoșe grele cu lucruri. Nu era nevoie să spun că soacra nu a avut niciun fel de implicare în viața Iolantei și nu s-a interesat deloc de evoluția sarcinii nurorii. Marina Petrovna observa soția fiului ei doar în acele cazuri când era nevoie de ceva de curățat, spălat sau gătit, dar chiar și în astfel de situații, implicarea Iolantei provoca o mulțime de reproșuri legate de nepriceperea fetei și lipsa oricăror abilități gospodărești. Soțul a încetat complet să o apere în fața mamei sale și, rămânând doar cu ea, o ruga insistent să nu răspundă cu nepoliticosenie generației mai în vârstă și îi amintea că mama, chipurile, voia întotdeauna să facă totul cât mai bine. Se pare că dorințele Iolantei nu mai erau luate în considerare. Simion nu observa că mama lui era prea severă cu nurorile și îi punea din ce în ce mai multe cerințe, adesea chiar incompatibile între ele. Într-o dimineață, când Iolanta pregătea micul dejun, a fost brusc cuprinsă de greață și a vomitat direct pe masa din bucătărie. S-a apucat de burtă, simțind o durere ascuțită. Soacra a intrat în bucătărie și a văzut ce se întâmplă. "Ce faci?" a strigat ea, apucând-o pe Iolanta de mână. "Îndepărtează imediat tot asta." Iolanta a încercat să se ridice, dar picioarele ei nu o ascultau. A căzut în genunchi, ținându-și palmele pe burtă. Durerea devenea insuportabilă. "Ajutați-mă!" a gemut ea, adresându-se soacrei. "Mă simt rău." Soacra stătea nemișcată, privindu-o cu o expresie rece pe față. Apoi s-a întors și a ieșit din bucătărie, trântind ușa. Iolanta a rămas singură, simțind cum lumea din jurul ei se destramă literalmente în bucăți. În acel moment, i-a venit o idee necesară. Strângându-și ultimele forțe, s-a ridicat în picioare și a mers la telefon, a format numărul unei prietene de la universitate și a cerut-o să vină. Prietena a venit repede, a ajutat-o pe Iolanta să se urce în mașină și a dus-o la spital.
Doctorul a examinat-o și a spus că a venit foarte la timp pentru ajutor, altfel ar fi putut să-și piardă copilul. După 10 zile, Iolanta s-a întors acasă. O altă neplăcere o aștepta pe Iolanta la sfârșitul semestrului, când a susținut toată sesiunea de iarnă, fără ajutorul soțului, și s-a lăudat cu asta în fața lui Simion. El i-a spus: "Cred că ar fi mai bine să nu te mai întorci la studii în semestrul următor. Îți vei lua concediu academic din cauza sarcinii și nașterii și vei putea să te bucuri liniștită de odihnă." Adevărat, sunt un tip grozav, nu-i așa? Am gândit totul perfect. Iolanta a rămas pentru o clipă șocată. Știa că Simion era pe deplin conștient de cât de important era pentru ea să termine universitatea și să obțină diploma de învățământ superior. Pentru ea, aceasta era literalmente sensul existenței, singurul raze de lumină în regatul întunecat în care se afla în acea perioadă a vieții sale. "Nu, ce spui?" a clătinat Iolanta din cap, "nu este deloc greu să învăț. În plus, de obicei ajungem la universitate împreună." Simion a ridicat sprâncenele cu uimire, de parcă voia să spună că nu înțelege deloc de mersul soției. "Dar este foarte important pentru mine," a continuat Iolanta cu pasiune. Simion, între timp, a rămas neclintit. "Am scris deja cererea în numele tău și probabil că este deja semnată de decan. Ce prostii îți imaginezi? De ce trebuie să te duci la școală cu burta? Ce? Nu ai destule treburi de făcut acasă? Atunci mama are probabil dreptate când spune că tu te ocupi toată ziua cu tot felul de prostii și nu te gândești la gospodărie. Poți învăța și mai târziu. Când vei naște, vei sta în concediu de maternitate și te vei întoarce la studii. Acum, ca o soție bună și o mamă exemplară, trebuie să fii responsabilă și să te gândești mai mult la copilul nostru." Iolantei i-a fost foarte greu. Lacrimile trădătoare și răutăcioase îi ardeau ochii și curgeau ca niște picături transparente pe obrașii ei înfierbântați. Toată visul ei a fost călcat în picioare de acest om în favoarea intereselor sale și nimic nu mai putea fi reparat. Până la urmă, i-a purtat copilul lui. Întorcându-se brusc, Iolanta a plecat în cameră pentru a nu vedea fața triumfătoare a lui Simion. Înainte ca ușa să se închidă în urma ei, a reușit să audă cum soacra râde cu aprobarea de nenorocirea ei în camera ei. Aceasta a scos-o complet din echilibru, iar ea a început să plângă, înfășurându-se cu fața în perna. Rămasul iernii și începutul primăverii au trecut pe aceleași note triste. Iolanta avea impresia că soțul ei nu mai era deloc omul vesel și bâlâând pe care îl cunoștea când s-au întâlnit și s-au îndrăgostit. Acest nou bărbat era exigent cu ea și extrem de sever. Soțul ei era de acord cu mama lui în tot, iar opinia Iolantei nu conta aproape deloc pentru el. Fata încerca să nu se plângă mamei ei, căci ce folos, dacă de fiecare dată auzea cam același lucru. "Ai văzut ochii cu care ai cumpărat? Încearcă să taci mai mult, să nu te cerți. Rudele tale se comportă groaznic, dar ce să faci, pe aceștia i-ai ales." Iolanta tăcea și plângea în liniște nopțile lungi. Nu avea unde să se ducă, iar asta o omora literalmente. În oraș era străină, nu avea nicio rudă, iar în sat nu putea să se întoarcă. Când mai erau 5 săptămâni până la naștere, Marinei Petrovna i-a venit ideea să spele toate candelabrele din casă. Evident, conform planului ei, acrobatica de a scoate și a suspenda fiecare candelabru trebuia să fie realizată de nora ei. Când fata a încercat să-i spună mamei soțului că a sta pe un taburet instabil și a se întinde în sus nu era cea mai bună activitate pentru o femeie însărcinată și că poate ar fi fost mai bine să-i ceară lui Simion, care stătea la computer în camera alăturată, să se ocupe de asta, s-a dezlănțuit o adevărată furtună. Fără rușine. Sema scrie disertația, este ocupat, iar tu, nenorocita, încerci să-l încarci cu munca ta de femeie, ca el să stea toată viața lângă fusta ta, striga soacra, avansând spre Iolanta. Fetei nu i-a rămas altceva de făcut decât să se urce pe taburetul instabil din bucătărie. Candelabrul din camera mare s-a lăsat ușor sub eforturile ei, la fel și cel din hol, dar în bucătărie nu voia să se desprindă. Întinzându-se spre cârlic pentru a-l scoate în siguranță și a nu-l sparge, Iolanta a simțit brusc cum una dintre picioarele taburetului s-a rupt, s-a crăpat, apoi a pierdut echilibrul și a căzut, iar restul nu-și mai amintește. În memorie, i-a rămas doar lumina de la plafon în ambulanță și sunetul sirenei cu care mașina își croia drum prin traficul dens. Apoi, în camera de urgență, soacra povestea ceva zgomotos și strident. S-a urcat singură. I-am spus, dar unde o oprești, pe proasta? Și ceva neclar murmura Simion. Apoi, pe fața Iolantei a căzut o mască, iar toate senzațiile și sunetele au dispărut brusc.
Când s-a trezit în salon, primul lucru pe care l-a făcut a fost să-și atingă burtica. Era aproape plată, în partea de jos s-o durea neplăcut. Abia găsind puterea să se ridice, a strigat spre ușă. Unde este copilul meu? Ușa s-a deschis, iar o asistentă somnoroasă a pășit în salon. Nu te îngrijora, ți-am salvat băiețelul. Este în secția de pediatrie. Are o greutate bună pentru această perioadă, așa că va trăi. Numai că a avut o mică luxație la naștere, dar nu este grav. După nașterea neplanificată, Iolanta a trebuit să petreacă 2 săptămâni în spital. Mai întâi singură, apoi în salon cu bebelușul. Când, în sfârșit, au fost externate. Nici pătuț, nici cărucior. Iubitul tată și bunica nu au cumpărat nimic. Și acum mama a trebuit să se ocupe urgent de asta. În loc de o întâmpinare festivă din maternitate, o aștepta pregătirea cinei, iar în loc de ajutor cu copilul, spatele soțului, care stătea la computer, plus observațiile mamei lui. Nici Marina Petrovna, nici Simion nu au arătat dorința de a ajuta la îngrijirea bebelușului, să-l hrănească, să-l spele, să-l plimbe. Toate acestea Iolanta le-a făcut singură. Nu am timp, lucrez, era tot ce auzea. Lasă-l pe Simion în pace, țărancă. Nu-l deranja să învețe. Îi răspundea mama. În cele din urmă, Simion s-a mutat complet în camera mamei sub pretextul că propriul său fiu plânge noaptea și îi deranjează somnul. Aproape așa îi reproșa soțul ei în răspuns la cererea de a fi puțin alături de copil. Am eu dreptul să mă odihnesc noaptea? Eu, între noi fie vorba. Lucrez, aduc bani în casă, răspundea Simion la orice încercare a soției de a-l apropia de viața propriului său copil. În plus, Iolanta nu vedea deloc bani. Nici salariul soțului, nici indemnizația ei de maternitate, toate se duceau în buzunarele soacrei, de unde ea le dădea cu generozitate. Conform raționamentelor celei de-a doua mame, pur și simplu nu era nevoie de nimic. Ce ai nevoie? Ce să-ți spună soacra? Trăiești pe tot ce este gata, ocupă-te doar de copil și menține ordinea. Ei bine, cum te simți în rai? Uneori, Iolanta cerea sume mici de la mama ei, dar cel mai adesea femeia nu putea conta pe ea, căci Valentina trăia și ea în sat fără prea multe resurse. Iolanta nu și-a mai actualizat garderoba, nu folosea cosmetice, iar fiului său îi cumpăra cele mai ieftine și nu întotdeauna de calitate. Simion se îndepărta din ce în ce mai mult de soție și de fiu, dispărând constant, chipurile, la universitate. Iolanta, în timp ce plimba căruciorul, privea visătoare fetele tinere studente, de aceeași vârstă cu ea. Ele alergau la școală și la întâlniri, tinere, fără grisi. Ce mult și-ar fi dorit în acel moment să fie la fel. Cât de mult îi părea rău fetei că totul s-a întâmplat exact așa. Rușine să recunoască, dar Iolanta chiar invidia puțin ușurința cu care trăia soțul ei. Ce mult și-ar fi dorit fata să nu se gândească la nimic, să zboare prin viață, respirând adânc, așa cum își permitea soțul ei. Adevărul este că el nu a schimbat niciodată hainele băiețelului său, nu a ieșit niciodată cu el și nici măcar, se pare, nu l-a luat vreodată în brațe. Dar el era fericit, spre deosebire de Iolanta, care uitase deja ce înseamnă să dormi bine și să te speli la timp. Când vara se apropia de sfârșit, iar zilele călduroase erau pe cale să se termine, Simion a apărut la ușă neobișnuit de vesel. Felicită-mă, totul a ieșit. S-a adresat el mamei. Fiule, dragul meu, s-a aruncat aceasta să-l îmbrățișeze. Numai Iolanta nu putea înțelege ce se întâmplă și stătea în tăcere în hol, strângându-și bebelușul la piept. Pleacă în China pentru un stagiu prin programul de schimb al universității, a explicat Simion. Cum în China? S-a mirat Iolanta. Pentru cât timp? Pentru 3 ani, a spus Simion cu neglaijență. Zborul este poimâine. Mă duc să-mi fac bagajele. Soacra a aruncat o privire triumfătoare către nora ei, de parcă ea personal a obținut o astfel de călătorie invidiată pentru fiul ei și a alergat după el. Așteaptă, Senio, te ajut să te pregătești, căci nimeni nu va ridica un deget să te ajute, totul singur, totul singur. Iolanta, în confuzie, s-a așezat pe un taburet în hol. Simion pleca și o lăsa singură cu mama lui. Cum vor supraviețui aici cu băiețelul timp de 3 ani? Pe obrașii tinerei femei au început să curgă lacrimi. 2 zile au trecut repede, iar Simion a trecut cu ușurință pragul casei, lăsând-o pe Iolanta și pe copil în grija Mariei Petrovna. De atunci, tânăra femeie a trebuit să se miște și mai repede. Soacra nu se sfia să încredințeze nu doar treburile casnice, ci și munca la țară,
pe care trebuia să o pregătească urgent pentru iarnă. De asemenea, trebuia să se ocupe de fiu, care avea nevoie de ședințe de masaj și not pentru a depăși consecințele nașterii premature. Iolanta a început să semene cu o umbră. Mânca puțin, dormea puțin, se mișca mult. De fiecare dată când fata încerca să se apere și să câștige puțin timp pentru odihnă, soacra îi amintea că se află în apartamentul ei din bunăvoință, așa că trebuie să justifice întreținerea și cazarea. De fiecare dată, Marina Petrovna găsea cuvinte și porecle atât de jignitoare pentru nora ei, încât aceasta plângea în perna ei, pentru a nu-l trezi pe bebeluș, care dormea în pătuțul de lângă. Nu odată și nu de 2 ori, Iolanta a luat decizia de a pleca la mama ei, dar înțelegea că nu există muncă în sat, iar soacra ar fi refuzat categoric să aloce măcar niște bani pentru nepot în cazul în care Iolanta l-ar fi dus cu ea. Simion, de asemenea, nu părea să dorească să-și susțină soția nici moral, nici material. A dispărut de pe linia de contact o săptămână după ce a ajuns în Beijing. Doar în rare mesaje SMS scria că mai târziu, probabil, va putea să-i sune numărul, iar de 2 luni, Iolanta nu știa ce se întâmpla în viața soțului. S-a întâmplat într-o toamnă târzie, când ploile cădeau aproape neîntrerupt, iar o perdea de ceață gri se desfăcea rar. Dimineața, Marina Petrovna s-a simțit rău, dar nu i-a dat importanță. Până seara, ambulanța a dus-o pe femeia în vârstă la spital. Când, a doua zi dimineața, Iolanta a venit cu copilul în brațe să o viziteze pe a doua mamă, doctorul i-a explicat că a suferit un accident vascular cerebral, i-a fost afectat discursul și întreaga parte dreaptă a corpului. Cu alte cuvinte, de acum înainte, Marina Petrovna nu putea nici să meargă, nici să se descurce singură, iar în această stare urma să fie externată acasă imediat după încheierea perioadei acute, adică în aproximativ 2 săptămâni. Iolanta a încercat imediat să-l sune pe Simion, dar telefonul lui, deja tradițional, nu răspundea. Nici la ambasada Rusiei din Beijing, nici la decanatul universității nu știau nimic despre el. Dacă tânăra femeie nu ar fi fost atât de întărită de lupta cu dificultățile, probabil că ar fi trebuit să se așeze și să plângă. Dar avea un fiu în brațe, iar acest lucru nu putea fi permis. Primul impuls al nurorii, care nu văzuse nimic bun de la mama soțului, a fost să-și strângă lucrurile și să plece, lăsând-o pe femeia în vârstă să se lupte singură cu boala. Totuși, mama ei o crescuse complet diferit, astfel că Iolanta a început să acționeze. Când, după 15 zile, Marina Petrovna a fost adusă acasă, patul ei fusese deja adaptat nevoilor unei persoane imobilizate. Iolanta a cumpărat de asemenea tot ce era necesar pentru îngrijirea soacrei. Și din acea zi, a încercat zilnic să aloce timp pentru a-i face, pe cât posibil, masaj, a vorbi cu ea, a încercat să o învețe să pronunțe din nou măcar câteva sunete. Anul nou a trecut peste Iolanta ca un buldozer, căci cădea de oboseală. Dar ce importanță avea, dacă Marina Petrovna a reușit pentru prima dată să execute un exercițiu logopedic simplu? Primăvara era deja la ușă, iar Iolanta continua să lucreze la reabilitarea soacrei, iar aceasta începea să simtă încet partea dreaptă. După 2 luni de exerciții zilnice, Marina Petrovna a reușit să se așeze singură, iar după 6 luni, vara, a făcut primii pași cu ajutorul unui cadru. Un astfel de progres colosal nu ar fi fost posibil în niciun fel, dacă nu ar fi fost munca titanică depusă de Iolanta, iar Marina Petrovna înțelegea acest lucru mai bine ca oricine. A meditat mult la cum să comunice cu nora ei în noile condiții. Îi era rușine de cuvintele sale și de comportamentul fiului său. De multe ori a încercat să-l găsească pe Simion, dar acesta părea că a dispărut complet și doar periodic răspundea cu mesaje scurte de pe numere străine. Odată, soacra a avut în sfârșit curajul să-i ceară nurorii să vină la ea după ce își va așeza copilul. Te rog, Lana, iartă-mă pentru cuvintele și pentru cum m-am comportat cu tine. Te rog, iartă-mă pe mine, o bătrână proastă. Acum văd că am fost nedreaptă cu tine. Dacă aș putea, aș face totul diferit acum. Iolanta a acceptat scuzele în tăcere, cu un zâmbet înțelegător a strâns-o pe femeia în vârstă la piept, și așa, îmbrățișate, au stat până după miezul nopții. Pacea în familia lor a fost restabilită. Iolantei i-a devenit semnificativ mai ușor. Mama ei a început să vină mai des la invitația soacrei. În plus, bebelușul creștea și nu aducea probleme speciale. După 1 an de la nefericitul accident vascular cerebral, Marina Petrovna s-a recuperat complet și i-a propus nurorii să se reînscrie la universitate. Băiețelul nostru este atât de liniștit. Mă descurc ușor cu el, cât timp ești la cursuri. Hai, Lana, învață, cât timp ai ocazia.
Vei recupera ușor ce ai pierdut. Iolanta a întrerupt concediul academic și s-a reintegrat în rândurile studenților. Desigur, a început să obosească mai mult, dar a meritat. După cursuri, Iolanta se întorcea acasă, unde o așteptau băiețelul și a doua mamă. La sfârșitul celui de-al doilea an de absența lui Simion, viața își urma cursul. După ce a încărcat farfuriile în mașina de spălat vase după cină, Iolanta și așezase notițele pe masă, când a auzit un sunet ciudat. Cheia se întorcea în broască. Făcându-se nevăzut în hol, Iolanta s-a uitat la ușă. S-a gândit mult la Simion în tot anul trecut și îi era foarte frică să nu-i se fi întâmplat ceva grav. Nu avea nicio îndoială că soțul ei deschidea ușa în acel moment. Într-adevăr, în ușa deschisă stătea Simion, dar în spatele Iolantei a zărit nu un valiză cu cadouri plăcute, ci o tânără fetiță machiată strident. Un bărbat a trecut pragul și a făcut semn iubitei sale să-l urmeze. Intră, nu te sfi. Fata machiată a pășit în hol, privindu-le pe Iolanta. Simion. A început Iolanta, dar el a oprit-o cu un gest. Pe scurt, mama a avut dreptate în ceea ce te privește. Ești un țăran și te vei întoarce imediat la colhozul tău. Acolo este o atmosferă mai potrivită pentru tine decât în învățământul superior. Strânge-ți repede lucrurile și pleacă, și să nu te mai văd pe aici. Ținându-și iubita aproape, soțul Iolantei a continuat, iar eu mă voi căsători cu o fată normală din oraș, care este pe același nivel cu mine. Iolanta și-a revenit puțin din primul șoc și îl privea cu ochii mari pe soț. Nu putea să creadă că Simion era capabil să se comporte atât de josnic. Dar nu vrei să mă întregi mai întâi despre fiu? A spus ea în șoaptă. Sau despre starea mamei tale, care a fost paralizată, sau despre cum am supraviețuit în acele vremuri când tu nu ne-ai trimis niciun ban timp de atâția ani. Nu vrei să întregi despre asta? Era uimită de reacția soțului. Se părea că Simion era pe punctul de a râde. Hai, lasă-mă, țărană! Crezi că voi crede în fanteziile tale? Tu ai inventat asta ca să mă atragi înapoi în această groapă. Recunoaște, mama e sănătoasă și nu i-a amenințat niciun accident vascular cerebral. Simion o privea insistent, așteptând un răspuns. Fata care îl însoțea s-a așezat pe un taburet și a început să-și scoată încălțămintea și hainele de sus. Fiule! A strigat din cameră o voce bâlândă a Marinei Petrovna. Vino aici, fiule! Iată! Simion a ridicat triumfător degetul și, fără să se descalțe, a mers la chemarea mamei. Totuși, spectacolul pe care l-a văzut nu i-a plăcut deloc. Mama lui, pe care o amintea tânără și sănătoasă, zăcea pe o grămadă de perne, într-o poziție ciudată, întorcându-se pe o parte. Privirea ei rătăcea prin cameră, iar mâinile și picioarele erau nemișcate. În sfârșit ai venit. A scârțit Marina Petrovna, căci Iolanta m-a tot chinuit, dar acum totul va fi bine, nu-i așa? Nu ești singur, fiule. Prezintăm-mă iubitei tale și să o învețe pe Alanta, înainte să o dai afară din casa noastră, să-mi aducă vasul, să-l spele, să mă ștergă, să facă gimnastică cu mine și, în general, tot ce făcea ea, leneșa. Și să o învețe și pe fata ta, căci cine va avea grijă de mine cât timp tu ești la muncă? Ce să aduc? Scuză-mă, nu-mi vine să cred urechilor mele, a spus Simion. Să aduc vasul? Să te șterg. Mamă? Asta nu e o glumă, nu e o invenție a lui Alanta. Bărbatul părea perplex. Fata lui, pe nume Rita, care în timpul acestui dialog stătea în ușa camerei, a chicotit zgomotos de râs, nici nu i-ar fi trecut prin cap că, acceptând oferta profesorului de a pleca cu el în țara natală din China și de a locui cu el, va trebui să suporte să aducă vasul pentru o bolnavă. Să aduc vasul, a repetat Marina Petrovna. Ce te deranjează? Nu pot ajunge la toaletă. Mamă, trebuie să mă gândesc, a răspuns Simion. Nu pot așa, dintr-o dată. Eu și Rita nu putem. Ah, sărăcuțul! Vocea femeii în vârstă și-a pierdut brusc răgușeala. Așa te-am crescut? Asta te-am învățat? Marina Petrovna l-a împins pe fiul ei de pe pat și s-a ridicat în picioare. Simion a observat în tăcere metamorfozele care se petreceau cu mama lui chiar sub ochii săi. Asta e cum a răsplătit-o pe soție pentru fidelitate și devotament. A adus în casă o fată de comportament ușor și a crezut că îi se permite totul. Iar Iolanta și fiul tău unde să meargă? Pe stradă? Ei bine, în primul rând, mamă, aceasta este apartamentul tău, nu al meu. Bărbatul s-a strâmbat,
ca și cum ar fi simțit o durere puternică, iar în al doilea rând, Rita nu a apucat să termine. În cameră a intrat hotărât Iolanta, era evident că se stăpânea cu ultimele puteri. Acesta nu este apartamentul mamei tale, Simion, a spus fata încet, dar clar. Acum această locuință aparține mie și fiului nostru în părți egale. Ce părți? Ce spui? A respins-o Simion, ca și cum ar fi fost doar o muscă enervantă. Spune adevărul, Simion, spre deosebire de tine, a răsunat din nou vocea Marinei Petrovna. Cunosc bine bărbații și mă amintesc perfect de tatăl tău. Și el a fugit, lăsându-te în brațele mele când erai doar un bebeluș. Așa că, atunci când ai încetat să mai comunici, nu am avut nicio îndoială că așa se va termina totul. Iar după ce soția ta m-a ridicat în picioare, nopți fără somn și fără mâncare, i-am făcut cadou apartamentul, așa că va trebui să te respecti față de proprietara acestor metri pătrați, vrei sau nu. Dacă lui Simion i-ar fi turnat o găleată de apă rece, nu ar fi arătat atât de jalnic ca în acel moment. Așteaptă, Iolanta, m-ai înțeles greșit. A început el, dar fata nu mai avea nimic de pierdut, nici eu, nici fiul nostru. Amândoi te-am înțeles corect. Ne-ai șters din viața ta, iar noi te ștergem din a noastră. Ia-ți fata și pleacă de aici, până nu am chemat poliția. E deja prea târziu. Copilul doarme. Dar cum? Simion nu se lăsa. Cum ai obținut cadoul? Ești o escroacă. Voi putea dovedi asta cu ușurință. Cu asta, te rog, la tribunal, a repetat Iolanta, intrând în febra discuției. Și acum, du-te de aici. Hai, Rita, ne vom muta după decizia instanței, a spus Simion, aruncând o ultimă privire plină de ură asupra soției. Divorțul îl voi solicita eu, a spus Iolanta, grăbindu-se să părăsească apartamentul. Când ușile s-au închis în urma lor, Iolanta și-a dat frâu lacrimilor. Mai târziu, ele două, Iolanta și Marina Petrovna, au stat împreună în bucătărie, au băut ceai cald cu prăjituri și au schimbat povești triste. Soacra i-a povestit nurorii despre cum a dispărut din viața ei tatălui Simion, iar Iolanta, ștergându-și lacrimile neinvitate de pe obraje, își amintea cât de fericiți au fost la începutul relației cu Simion. Tot ce este bine se termină bine, a concluzionat femeia în vârstă. Mâine ai cursuri, iar eu voi face curat și mă voi culca și eu. Mulțumesc. Iolanta s-a oprit o clipă, apoi a adăugat, mamă. Te rog, a zâmbit Marina Petrovna, concluzionând. Procesul de divorț a avut loc în curând. Așa cum promisese Iolanta, ea a solicitat divorțul și era pregătită să parcurgă tot acest drum plin de obstacole cu capul sus. Adevărul este că soacra ei o ajută în tot. Simion a încercat să depună o cerere de anulare a cadoului pentru apartament, dar nu a reușit în demersul său. În timpul audierilor, vecinii au depus mărturie împotriva lui, văzând cât de dedicată era Iolanta în îngrijirea sănătății soacrei, iar lucrătorii medicali care au fost martori oculari la același lucru. Simion nu a reușit nici să întârzie divorțul. În ciuda a două neprezentări la ședința de judecată, judecătorul a pronunțat o hotărâre favorabilă reclamantei. În timpul pronunțării deciziei finale, Marina Petrovna o ținea strâns pe Iolanta de mână. De atunci, relațiile dintre cele două femei nu doar că s-au îmbunătățit, ci au devenit cu adevărat de familie. Copilul creștea, aducând constant în viața Iolantei și a celei de-a doua mame momente pline de bunătate și bucurie. Iolanta continua cu plăcere studiile la universitate, deși la început se temea că Simion va apărea la catedră și îi va strica reputația. Dar săptămânile treceau și nimic nu se întâmpla. După câteva luni, au ajuns la Iolanta zvonuri că Simion nu s-a descurcat deloc bine în timpul stagiului din China. Se spunea, de asemenea, că motivul pentru care conducerea Universității din Beijing avea o atitudine proastă față de el era neglijența tânărului profesor în relațiile amoroase. Simion a fost implicat de mai multe ori în povești de dragoste, iar niciuna dintre aventurile sale nu a fost lipsită de scandal. Odată s-a îndrăgostit de o studentă de anul întâi, apoi a abandonat-o și a căutat atenția unei colege, iar apoi a încercat să seducă două fete simultan. Comportamentul lui Simion la universitate nu a fost tolerat și s-a indicat ieșirea, iar în curând s-a întâmplat același lucru și acolo. Cât despre Rita, ea era acea studentă de anul întâi care a început o relație cu profesorul căsătorit. De asemenea, în ciuda părinților ei foarte influenți, a fost rugată să părăsească zidurile instituției de învățământ și nu i-a rămas altceva de făcut decât să-l urmeze pe iubitul ei. Totuși, nu au reușit să rămână mult timp împreună. Simion și Rita s-au despărțit cu satisfacția reciprocă.
Rita și-a găsit rapid un nou pretendent de statut, iar Simion a obținut doar un titlu nu prea onorabil de șomer. Iolanta, după ce a terminat anul 3, a început să se gândească serios la viitorul ei și la perspectivele pentru fiul ei. Pentru a se putea susține, fata a decis să-și dezvolte o mică afacere. Încă din școală, Iolanta știa și îi plăcea să deseneze portrete ale prietenilor ei. Așa că a decis să câștige bani pentru ea și fiul ei din această activitate. A realizat câteva portrete ale colegilor ei mai întâi în creion, iar apoi în ulei, le-a dăruit prietenilor și cunoscuților, observând că ar putea face portrete după fotografii. Proba s-a dovedit a fi foarte reușită, iar în curând Iolanta avea deja câteva comenzi. La începutul anului 4, oferta studiului, numit după numele ei, era deja destul de variată. Iolanta a realizat că acum putea să nu se mai îngrijoreze nici pentru ea, nici pentru fiul ei, nici pentru Marina Petrovna. Timpul continua să treacă necruțător, iar într-o seară, Iolanta se grăbea spre casă, unde o aștepta fiul ei împreună cu bunica. Se apropia anul nou, așa că starea de spirit a fetei era optimistă. Silueta bărbatului din față, înfășurat într-o haină închisă la culoare, i s-a părut cunoscută. Da, așa era. Apropiindu-se, s-a convins că era Simion, care mergea undeva cu treburile lui. Judecând după hainele lui uzate, afacerile fostului soț nu mergeau prea bine. Iolanta nu știa ce să facă, să-l cheme, să-l întrebe dacă are nevoie de ajutorul ei, să-i ofere măcar să-l vadă pe fiul lor. Dar tot răul cu care s-a confruntat din cauza lui sau care a fost făcut de el personal a revenit brusc în memoria fetei, iar ea a încetinit pasul. Simion a acționat josnic nu doar față de ea. A trădat și propria mamă, și propriul fiu. Totuși, viața, se pare, oferă fiecăruia ocazia de a învăța înțelepciunea ei din propriile greșeli. Privind puțin în urma fostului soț, Iolanta a întors pe o altă stradă. Probabil că în viața ei nu mai erau prevăzute greșeli. Puțin mai târziu, analizând această întâlnire, Iolanta și-a amintit cum, în primul moment, inima ei a stat pe loc. Își amintea toate acele ofense, umilințe, vise spulberate care au rămas în trecut. Totuși, acum, după atâția ani, a realizat brusc cât de mult s-a schimbat. Pentru prima dată după mult timp, a simțit liniște și încredere în sine. Această întâlnire i-a arătat că nu mai era acea fată fragilă, pe punctul de a fi zdrobită de împrejurări. A devenit o femeie puternică și independentă, care și-a reconstruit viața, în ciuda tuturor obstacolelor. Iolanta a înțeles că fostul soț nu va mai avea niciodată puterea asupra ei. Cuvintele și faptele lui au încetat să mai fie importante pentru ea. A învățat să ierte și să lase trecutul în urmă pentru a merge mai departe. Întâlnirea i-a reamintit cât de departe a ajuns în viața ei și i-a întărit credința în sine. Acum știa cu siguranță că nicio greșeală din trecut nu ar putea opri în calea fericirii și succesului.